Hai, vă salut pe toți! Astăzi, cum vedeți, o să jucăm un Brawl și deja începem în forță, nu știu ce a vrut să se zică acolo, dar în fine, astăzi începem direct cu un start drop. Mamă! Bă, am uitat să pun jocul pe mood, bă. Nu știu dacă m-ați auzit, dar în fine. Și, ok, ce e acolo? Iar community eventul ăla. Astăzi nu o să postăm chiar așa de mult pentru că nu prea mai am baterie și vreau acum să-l postez, că mai târziu nu mai pot. Nu merită ăsta, skin-ul ăsta nu merită. Ce ori. Bă, ăsta sincer merită, e mișto, dar nu l-am pe... Bă! No way! Bă, și ăsta e mișto. Care să-l iau? Ia stați un pic. Nu știu care o fi mai toxic. Eu zic că ăsta, primul, că l-are și un prieten. Hai mă, că-l iau pe ăsta. Na, l-am luat. Îmi place emote-ul și emote-urile astea frumoase le iau. E mișto. Ok, ăstea, da. Și mai am aici ceva. Da, aici nu-mi pasă. Și astăzi o să pușăm cu Amber la Haste, cred că. Așa. Mamă, nimeni n-a jucat? Încă n-a jucat nimeni. Așa că noi o să jucăm. Mamă, mai-am rămas cu 38 de gemuri. Nasol. Știți ce greu este să câștigi la modul ăsta de joc? Bă, deci mie îmi place mai mult ăsta pe Haste. Și o să vă arăt acum. Ia uitați. Dar și scrie acolo că îți dă viteză. Adică fără niciun fel de problemă. Jesus! No! Bă, dar dă Edgarul ăla ceva acolo. Bă, omorâți-l pe ăsta. Bă, dar n-au creier ăștia, mă, din echipa mea, mă. L-a lăsat, a dat și o grămadă de damage. Dacă pierde meciul ăsta... Ok. Mamă, dacă se duce iară Daryl... Hai că e bine până acum. Cum vedeți, nu mai vorbesc pentru că sunt concentrat. Dar oricum, cred că îi batem. Hai mai repede bara asta. Na, bă, mai am 10% și ăia vin în coa. Dar aici cred că n-ați auzit nimic. Bă, nu cred că ne bate ăștia. N-are cum. Bă, n-are cum, așa echipă. Deci, vă spun, așa echipă nu mai am văzut în viața vieților mele. Cum, bă, să îl ratez pe ăla și acum dacă nu câștigăm, fiți atenți. Na, uitați-vă și voi. Bătaie de joc aici. Măcar am făcut un scor bun. Foai de capul meu. Bă, omule, așa bătaie de joc. De ce trolează? Deci, măcar am 5 nano de astea. Dar stați, că mai am încă 2, pot 4 am acum.
Se joacă. Deci înseamnă că se joacă aici, la eventul ăsta. Community event sau ce o fi ăsta. Mamă, trebuie să facem mai repede că mai am 10%. Ăștia cred că sunt, mamă, Jessie, aia dacă se apropie. Zic că bine, mă, bine. Ăsta chiar îmi place. Nano-ul ăsta, nano power-ul. Uite așa repede mă duc. Bă, e în stare și ceva asta. E în stare și de ceva. Să vorbim corect, gramatical. Bă, ce e acolo, bă? Bă, ce e acolo, bă, omule? Tu n-ai voie să intri pe turn. E interzis pentru tine. Bă, ce... Bă, ce e acolo, mâncați așa? Bă, ce e acolo? Păi dacă vine ăla pe turn... Na, ne-am dus. Mamă, cât damage a dat. Mamă, cât damage a dat. Nu e bine. Bă, nu e bine, bă, deloc. Clar nu e... Ne omoară. Ne... Na, gata, nu mai avem ce face. ...1110 scor în meciul ăsta. Din cauza lui ăștia o să iau mai puține nanodropuri. Cred că o să iau tot 2 nanodropuri ca data trecută. Am văzut că am mai făcut încă 2 sau 3 abonați cam pe acolo. Bă, vă mulțumesc din suflet. Oricum am crescut un pic canalul. Nu am crescut exagerat, dar bă, sunt mulțumit. 42 de abonați. E bine, mă. Oricum, lui Edgar îi trebuie neapărat un nerf. Clar. Ăsta n-are voie să intre pe turn. Dacă intră Edgarul pe turn... Bun. Hai că pe turn. Pe haste-ul ăla. Ce vrei, mă? Și asta o să... Ma. Pregătiți-vă. Hai. Bine. Na. Bă! Ce faceți, mă? Bă, n-are cum. Uite ce copii. Bă, copii de ăștia. Mai mulți nervi în meciul ăsta. Sincer. Cum să faci, bă, așa ceva, bă? Ia uite la ce rang m-a dat. 9 nanodropuri. Iară. Da. Mai pușăm un pic. Deci mai pușăm până la coinsuri și pe la reward-urile astea, că încă nu s-a terminat. Deci mai e mult din videoclipul ăsta.
Cel puțin 12-13 minute. Deci mai e. Dacă nu se duce așa repede bateria... Bă, eu tot aleg ăsta, că îmi place mult ăsta. Cine e ăsta? Chester. Mamă, l-am mâncat. Bă, dacă vine ea pe mine... M-am dus, băieți. Ba nu. Ce să-i dau... Bă, când a apărut ăsta aici? Nu cred că am luat nimic. Da. Revin cu reordurile, bă, băieți. Ok, și am revenit cu banii și nano aici. Cred că... Ai că am ales. Am ales de toți banii și coinsurile. O să facem și noi într-o zi 30.000. Oricum, na, mai am mult și bine, dar o să facem și 30.000. Ok, mai revin cu recompensele astea de aici. Bun, am revenit, dar trebuie cumva să fac mai repede pentru că mai am 2%. Nu știu cum, Doamne, a ajuns la 2%. Dar avem aici ceva, 3 parcă recompense. Da. Și aici. Mamă, nu cred că mai apucăm. Eu o să închid aici filmarea. Dacă e mâine, luăm și creditele astea. Cu atât a fost și cu videoclipul de azi. Dați un like și o abonare pentru că mă ajută enorm de mult să continui gaming-ul. Hai, v-am pupat, pa!